pot să cânt până la cel puțin 70 de ani, așa cum face doamna Maria Ciobanu. Și pentru asta vreau să vă cânt un cântec pe care l-am primit în dar în ziua de Crăciun de la doamna Maria Ciobanu. A fost o onoare pentru mine și vi-l dăruiesc cu toată dragostea și dumneavoastră. Mulțumesc! M-a lăsat în ploi și vânt, m-a lăsat în ploi.